Una din 10 femei are această afecțiune. Dar cele mai multe, nici măcar nu știu, îți afectează în tăcere fertilitatea și sănătatea. Se numește sindromul ovarelor polichistice. Și aici vine partea înfricoșătoare. Este una dintre cele mai frecvente cauze ale infertilității feminine. Problema? De multe ori, medicii o ratează sau ignoră simptomele ani la rând. Sindromul ovarelor polichistice este o tulburare hormonală. Corpul produce prea mult androgen, un hormon masculin. Când acest echilibru se strică, totul se dereglează, menstruațiile devin imprevizibile, pot lipsi luni întregi sau pot apărea mult prea des. Apare acnea, ca în liceu. Greutatea se lipește de corp, mai ales în zona abdomenului. Crește părul unde nu-ți dorești și îl pierzi exact unde ai nevoie de el. Și cel mai grav, sindromul ovarelor polichistice poate bloca ovulația, făcând mult mai dificilă obținerea unei sarcini. Dar asta nu e tot. Această afecțiune afectează și insulina, hormonul care controlează glicemia. Asta înseamnă un risc mai mare de diabet de tip 2, colesterol crescut și probleme serioase de inimă. Dacă aceste simptome îți sună cunoscut, vorbește cu medicul tău despre testarea pentru sindromul ovarelor polichistice.